Doamne Dumnezeul meu, Împărate Ceresc, Mângâietorule, milostivește-te de mine, robul tău. Iartă-mi toate câte am greșit în această zi și lasă-ți binecuvântarea divină să mângâie creștetul. Păcatele cele de voie și cele fără de voie, cele știute și cele neștiute, care sunt din obiceiul cel rău și care sunt din voia mea cea slobodă și din lene. Ori de m-am jurat cu numele Tău, ori de l-am hulit în gândul meu, sau pe cineva am ocărât, sau am clevetit pe cineva în mânia mea, sau m-am mâniat, sau fără de vreme am adormit, sau vreun sărac a venit la mine și nu l-am miluit, sau pe fratele meu am scârbit, sau pe cineva am osândit, sau m-am mărit, sau m-am trufit, sau m-am mâniat, sau stând la rugăciune mintea mea s-a îngrijit de vicleniile acestei lumi, sau răzvrătire am cugetat, sau prea m-am săturat, sau nebunește am râs, sau ceva rău am cugetat, sau ce nu se cade am grăit, sau de păcatul fratelui meu am râs, iar păcatele mele sunt nenumărate, sau de rugăciune nu m-am îngrijit, sau altceva rău am făcut și nu mi-aduc aminte, miluiește-mă, Stăpâne, pe mine, leneșul și nevrednicul robul tău. Ușurează-mă, izbăvește-mă ca un bun și de oameni iubitor. În numele Tatălui, a Fiului și al Sfântului Duh. Amin.